Astăzi casa este plină, lângă mine-s frații mei. Vin copii să ne colinde, se aud zeci de clopoței. Fiecare dintre noi povestește ce-a făcut, pe unde a fost plecat în anul care a trecut. Nicăieri nu-i ca acasă, unde te întorci cu dor și te așezi cu drag la masă, lângă ai tăi de sărbători. Mâine vom pleca din nou, fiecare în alte zări, dar ne vom vedea la anul de Crăciun